Toată lumea, nu este Creeper Bossul 99 și astăzi bine v-am găsit la un nou episod de Planetary Remus. Deci vreau să vă spun ceva foarte important. Vedeți, casa asta este făcută de mine. Nu știu, dar am făcut un episod prea lung în care am făcut casa și știți, nu mi s-a postat, dar nu merge să intru pe el și îmi dădeam seama câte like-uri făceam din el, dar nu contează. Și nu uitați și să apăsați butonul de like, când tot veni vorba de like-uri. Uitați, am găsit luna asta, am găsit iron, aici geamurile, deci avem tot. Și m-am dat de un sat, ca să știți. Mergem la prieteni, vreți? Hai să mergem la prieteni. Avem niște prieteni tare buni. Uite, și de aici am la nisip. De aici mi s-a postat episodul ăla, nu știu. Dar acum încolo le fac foarte scurte. Sau lungi, nu știu. Scurte episoadele. Și hai să mergem. După cum văd eu, este acolo, uitați-l. Sper că-l vedeți. Și în acel episod m-am uitat acolo. Stai că vă arăt imediat. Ca să nu ziceți că sunt pro și nu intru aici. Că sunt de alea diamante, știu și eu de astea. Dar uitați, treaba e că nu e chest. Nu știu ce. Opa, aici. Uitați, prietenii noștri. Știți ce aș vrea să apăsați butonul de like, am zis asta. Uitați, dar aici este o crăpătură și nu-i făcută de mine. Numai că pe aia nu am văzut-o, tocmai acum nu mi-am dat seama. Hai să luăm să săpăm. Luăm pe toți. Da, toți ce n-au crescut. Mă, creșteau și ridichi aici. Uite cartofi. Galină de cartofi. Dacă ar fi un pic mai măricică, m-aș bucura așa. Da, dacă ei vreau să fiu trist, așa, își doresc. Deci dacă aș avea o lopată acum, mama. Știu că m-aș duce o lopată de aia să-mi fac, dar nu fac. Bună, frații! Frații! Mă, dar ce frumos a ieșit seara videoclipul. Numai că l-am făcut prea lung. Ziceam eu, deci abia aștept. Îți dai seama câte like-uri o să strâng? Mergem acasă.
I-a căzut verdeața în apă. Și de-aia nu cred că merge așa. Uite casa. Alo, da, tantinuță, de-aia. Suntem și noi pentru vecină, îți dai seama. Cu satul ăla, tantinuța. Își dai seama și tu, nu? Să nu dai seama. Și vreau să vă anunț că eu nu știu dacă o să fac și alte jocuri. Dar cred că o să fac. Cartofiorii punem. Cum ne trebuie de ochi. Gata, el și pe ăla. Ce mă? Nisip trebuie luat. Deci m-am gândit la asta mai înainte voastră. Mai înainte. Ce să facem noi? Vă știu cum e pure, vă știu. Oh! Facem? Să nu facem. Facem. Gata, am făcut. Nu știu ce dau. Facem așa. Știți? Deci chiar îmi place. Termin asta și închei episodul. Că știți ce se întâmplă. Vă dați și voi seama. Facem aici o gaură. Deci, fraților, cam acesta a fost episodul. Nu uitați să apăsați butonul like. Eu am fost ăsta, cum îl cheamă, Creeper Boss 59. Pa, pa!